când nu mă duc acasă cu mâncau. Pe aia vezi când își dau la părul așa. Cum îi dă părul așa? Aoleu, curmatul pe el? La cutia, că mergeam cu ea și asta la mine, de cum zăcea fixul și de făcea așa. Și aia mergeam spre casă și începeau copii. Uite ce frumos e Gianni, ce vreau putem să punem mâna în sus! Gianni, de ce să punem mâna în sus? Bine că nu te așa. Uite, tăvăleam cu ceapa, cu ceapa. N-are. Da, și asta de animalele. Nu se schimbe mirosul. S-au găsit cârmuri. Pasăre. Blondo. Tu fai blondo. N-am văzut făcând pipi, dacă vedeam că făcea pipi, mi-am dat seama. Auzi? Dar ăștia au pus sprinklere pe acolo, cum cu aista. Da, da, să vezi că ea face pipi în picior în sus. E băiețel. Și plătită castrat. Nu, e băiețel. Coile? Nu, coile, dar am văzut instrumente, adică băiat. Ce face băiatul? Ce are? Eu am zis că aici să le fie. Uite-mă, sunt frumos. Nehăiesc că se uită și printre peinurile alea. Hai, nu vii aici? Haide, nu încoace, nu aici, nu aici. Ah, ce frumos cu eu. Nu face nimic, o treabă să se joace. Bă, nu te duc la arhitecta, nu stați. Nu vrea. Nu, vrea doar să se vadă, să cunoască. E și dita mai Namila. Dar nu e... E doar curios.